N-aș fi crezut într-o iubire la distanță, oricât ar fi fost acea fată de frumoasă. Dar am ales să depășesc orice limită și să fac orice pentru persoana iubită. Nu înțeleg cum te-am ales tocmai pe tine. Eu m-am implicat, tu ți-ai bătut joc de mine, dar roata se întoarce acum sau mai târziu. Privește înapoi să vezi cât e de pustiu locul în care noi doi ne-am întâlnit, unde visul nostru aproape s-a îndeplinit. Dar l-ai călcat în picioare și ai uitat de el. Să fac și eu la fel, nu pot să înșel. Acum de ce te întorci? Vrei să mă rănești din nou? Știi bine că mi-a trecut, te mai aud doar în ecou. Uită de sentimente și de ce a fost între noi. Eu nu te mai vreau, deci nu te întoarce înapoi. Timpul a trecut și te-am uitat, pacoste. Acum e altă fată ce mi oferă dragoste. Știe să mă iubească, nu e la fel ca tine. Ea nu mă rănește și nu va uita de mine. Bineînțeles că ai invidie și știu că mă vrei înapoi, dar e prea târziu. Am pe altcineva ce acum mă prețuiește, de aceea o iubești și la fel ea mă iubește. Amintirile cu tine astăzi parcă au dispărut. Ea îmi oferă tot ce vreau, mă protejează ca un scut. Știu că te doare, dar nu sunt eu de vină. Tu ai ales altul între noi să intervină. A trecut timpul și sunt așa de fericit. Visele cu tine, acum cu ea s-au împlinit. Te rog nu mă căuta să-mi distrugi inima. Acum e altă fată ce-a venit în urma ta.